Salut prieteni, eu sunt de voi, sunteți pe canalul meu de YouTube, iar astăzi vom face un nou vlog. Desenăm în 3, colorăm în 3 culori. Stați așa, mi-am dat seama că eu sub cap, sub pernă aveam o care este verde. Aceasta este verde deschis. Ok, iar vom colora. Vă voi arăta desenele mele. Contururile mele care îs aici. 1, stați că nu știu câte contururi am. Și mi-am dat seama că nu mai am doar acest contur de desenat în 3 culori singură. Și mai am unul sirene care este foarte complicat, cu care trebuie să colorez cu toate aceste stați așa, toate aceste carioci. Ăsta îl scoatem pentru că corector, n-avem ce să colorăm cu ala. Și vom colora acest desen. Iar acum mergem să ne aducem masca și revenim. Am revenit și am revenit fără ochelari pentru că nu-i mai găsesc, pentru că eu când mi-am găsit ceva și atunci o să ne punem la ochi această mască de show. Din nou vom începe. Căutăm ce a căzut. Da, și-am luat 2 culori la fel acum. Nu știu ce se... Ăsta e galben, de ăsta e un fel de galben amestecat cu un strop de portocaliu. Iar acum trebuie să căutăm ce ne-a căzut și eu cred că mi-a căzut... Eve! Mi-a căzut pe noptieră. Foarte fain culorile astea, doar că mie nu-mi plac că să coloreze, nu-s bune, dar începem să colorăm. Și revenim când este colorată. Ok, ne-am terminat de desenat, de colorat. Vă place? Mie nu știu ce să zic, dar da, îmi place.
3 culori. Ok. Și cam atât a fost, prieteni. Dacă mai doriți genul acesta de videouri, nu lăsați să lăsați un like, un share și un subscribe, pentru că eu fac în fiecare lună genul acesta de videouri, dar dacă vreți și mai des, nu uitați să mai lăsați și un follow aici la canalul meu de YouTube, pe butonul ăsta, și să mai apăsați pe butonul acesta de Instagram. Sau dacă nu, pur și simplu puteți trece turkish.ivet sau ivet.turkish pe Instagram și să dea jos, pentru că o să vedeți poza mea de profil și o să vă dați seama. Și acolo nu uitați să intrați pe linkul din descriere, unde e mai simplu. Vă bag și linkul de vă pun linkul la canalul meu de Instagram în descriere și da. Și o să vă mai pun și la nu o să vă mai pun la absolut niciun canal, doar la canalul de Instagram. Și cam atât a fost, prieteni. Eu am fost Dede, eu vă pup, pa, pa! Și apropo, eu vă mulțumesc de vizualizare, eu vă pup, pa!